Sunt Alexe și acum filmez cu Luciana. Încet. Ce-mi pasă mie mai ce să nu. Ok, uite o pisică, două pisici, uite. Ok, am luat-o și pe Luciana cu mine pentru că vrea să filmez cu ea și m-am gândit și eu să filmez cu ea că chiar îmi place să filmez. Uite, nu știu pe calculator, plecați aici. Și de aici, mă. Hai, Luci, cu mine. Droși, ne-a alungat, hai pe pat. Nesimțitul. Scuzați-mă că sunt așa, ia-ți perna. Stai că dau un pic pe pauză până ne pregătim. Ok, am revenit, scuzați-ne pentru întârziere, dar așa, ocupate ca în fiecare zi. Unde mi-s toate găinile mele? Oh, cine mi-a... Droși, tu mi-ai făcut târnacop. Da. Topor, scuze. Da. Uai, aici au mai rămas doar doi gheparzi, găinile mele, unde sunt? Nu, săraci. Nesimțitule, Droși, ce-ai făcut cu găinile mele? Nu mai este aici. Ok, să mă culc. Salut, mățe! Ce tu m-a fost? Aici, în public. Nesimțitelor. Stand. Nu în pat! Stand. Hai, și nu mai sări în pat. Că de-aia vă dăsit tot timpul. Așa. Uite, aici am scris Ale. De fapt, am încercat să scriu Ale, dar mi-a ieșit o porcărie. Nu, aici, nu aici! Locul cel mai nepotrivit l-a ales Gripper Tâmp. Mi-ai spart aul cel de aur, nesimțietule. Nu e chiar de aur. Nu, de argint. E bine de argint? Da. Ce? Tu mă faci de argintul nesimțită. Da. Dacă nu... Un dovleac. Dacă nu ce zice? Ce? Ceva. Zi tu. Droși, tu mi-ai pus dovleci. Da. Dovleci, mati. Văd că Luciana se simte în rolul ei. Da. Un pic. Nu, un pic mai mult. Mai mult, da. Puțin mai mult. Până acoperi o chestie asta treci un an. Nu, păi de-i pace. Stai că iau pământ din chest. Tam taram tap tap tarap tap tap tarap tap tap. Un bloc de pământ. Tu ești serios cu mine? Un bloc de pământ? Cine are atât de puțin pământ? Uite, încă 10 aici. 11, na. 11. Avem o cântăreață cu noi. Luciana e bună cântăreață. E extraordinară la cântat. Are doar 10 la muzică. Febe, scuze. Să zic și eu mai clar. Mă exprim mai clar. Uite cum e stricat Creeper-ul ăsta. Creeper-ul ăsta, opera mea de artă extrem de frumoasă. Nu era chiar așa de frumoasă, dar nu. Ce tu? Nimic. Și uite patinoarul meu. Ce? Patinoar. L-am făcut de pe creativ, nu știu de ce. Oh. Nu știu ce-i Packed Ice. Dați-mi un comentariu și ziceți-mi ce-i Packed Ice. Packed Ice. Pocket Ice. Sau cum să o numi ea. Dați-mi un comentariu și ziceți-mi și mie ce-i Packed Ice. Unde vrei să ne ducem? Am o casă de 2 etaje și tu n-ai zis încă nimic. Ar fi tare să ne ducem sus. La etaj? Da. Ok. De aici e etajul meu. Înainte să vă arăt casa din copac și terasa din copac, uite. Îți place casa mea? Ce tare. Sper să vadă și Claudia episodul ăsta, că doar cu prietenele filmez, nu cu prietenii. Prietenii îmi plac. Nici mie. Mai ales de Emi. La Luciana îi plac mai ambiții. Da, nu mai. Doar mi-ai pus iene. Au crescut ele. Chiar că... Uite ce frumos e să sar de pe acoperiș. De pe acoperiș. Ce facem? Hai să tăiem lemne, vrei? Vrei să te joci tu? Nu, dar de ce oare? De ce nu? Mățe groaznice. Câinile am uitat că mi l-am omorât.
Săracul. Ce nesimțită poți. O vacă în casă! De capul meu, ce m-am speriat! Mi-a intrat o vacă în casă. Șu de aici. Șupul pice Cine te-a... Uite și încă mi-arată fundul. Tu, pulă. A, știi, a intrat prin groapa pe unde a făcut-o Dragoș. Mă, nesimțit-o. Acum... Ai vită. Carne de vetă. Dă-i-o la Elinca. Da, are o colegă, Luciana, care e atât de grasă că și... Pușcă. Exact. Așa... Și ca să nu credeți că pe clasa 1 spre a 4-a, da? Deci vă rog frumos. Exact, măi. Nesimțiților. Porcilor. Mă, uite, a crescut la loc pământul ăsta. Că erau două aici. Ce fain. I want you something else. Gata, atât? 4 lemne. Tu nesimțit-o și tu vrei în casă la mine. Săraca. Ce te râs tu. Îți vine scris cum mi-a făcut casa. Una albă și una maro. Ce ciudat. Da, e fain. Mie îmi place. Da. Marona portocalină. Eu iar ai luat vită, să nu eu mai dai la Elinca de data asta. Că poate e pușcă. Nu, eu mai dau că pușcă. Pușcă, dar de tot. Dragi, nu ne pui un pic de muzică pe fundal. Nu. Please. Nu. Vezi ce prost e, frate meu? Crește și aici. Hai, dacă vrei dă mai tare volumul, că o să auzi muzică. Cum? Da, nu vreau muzică de Minecraft. Nu, dar aia de pe radio suc și nu pot să. Da, ok, stai că dau pe pauză. Ok, am revenit, ne-am pus și muzică, sper să mă aud. Stai să dau un pic Pe rând să ne aud. Stai să mă dau un pic mai încet. E bine? Da. Ok. Mai tare, un copac. Păi e un copac care e prea puțin. Atât mai mult. Mă, Și ca să credeți de nici la țintare în prost. Nu-mi pasă. Îl vezi pe Facebook. dați dislike. Sau la Mureșan. Bogdan Mureșan, dați dislike. Că nu vrea să se împace cu mine, că zice... Mi-a trimis mesaje în oră. Taci, mă. No, era iubitul meu, dar m-a înșelat și, no, și mai multe. No, și mi-a trimis bilet în oră că dacă mă despart de el și eu nici nu știu că suntem împreună și după aia zice că nici el și după aia l-am întrebat tot. Bine, gata. Taci că tu vorbești despre iubitul tău, Andrei, și despre Denis Plăcintar, dar pe mine nu mă lași să vorbesc. Tati, în camera mică. Că m-am auzit. Ar fi fain să apară aici. Alexia, ce ai făcut? De ce vorbești așa? Ar fi super. Dacă m-a auzit. Dacă vreți că nu funcționează camera. Hai să sunăm și pe Claudia să vorbim toți trei, să-i dau pe pauză. Se pare că am sunat-o pe Luciana, pe Claudia, scuze, doar că nu răspunde. Intră. Hai. Și aș vrea să dați like mai mulți, că n-am niciun like. Ce te râs? Da, de parcă tu ai canal. Știi ce greu e? să... Dacă vorbesc despre iubirile tale, eu ce să fac? Exact. Proști și jumătate. Eu se face noapte și eu vreau 64 de lemne și nimeni nu-mi dă și m-am dat pe hard la monștri, la difficulty, scuze. Pe înțelesul vostru, monștri. Pe înțelesul vostru, doar de azi. La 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 la. O nebunit. Îmi pare rău. Ce? Ce monstru? Ce monștri? Dar suntem de neînvins.
Satisfying piesa îmi place și de o fredoneză. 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 Oh, măi, tâmp. Au. Gata, sper că pot dormi. Mamă, uite ce mi s-a făcut cu scrisoare. Da. Ce, tu ți întorci curul spre mine, mâță? Tu. Tu, adică. Nu-i nimic, poate mai am aici măcar una. Mai am? Nu, da, am peștera asta. Mi-am făcut aici o peșteră și am intrat pisicile și nu știam ce îi cu ea. Nu, m-am hotărât să intru, am văzut Alan Bala, mai multe chestii și am intrat și... Na, până la rest, ce să mai fac? Uite, eu să bea cu mine și iau 3 de par diamond și unul de iron. 2 de diamond și unul de iron. Ok. Dacă mă sună Claudia, fix în timpul. Nu, uite că mai avem doar 4 minute, ce nașpa de... Da, minute filmat. 11. Dar putea să închizi, am închis la 10 minute ca să nu mi se riște. Ce m-a speriat de voi. Iu, ce drăguț. Du-te un pic mai încolo, du-te, să văd. Îți gheparzi. Alea ce să închis, că ai filmat 11 minute. Oh, dar nu vreau să închid. Iubesc prea mult Ar pe fan. trebui să închizi. Stai, la 15 închid. O să fie târziu. Au. Na bine, lume, îmi pare rău că am filmat așa de puțin, dar că doar 15 De minute. ce mă ți-ai la- omorât ghepardul? Da, că meu. No, și doar 15 minute aș vrea să filmez. Și nu, acum am filmat 12 minute și imediat trebuie să plec la mall. Așa cred. Da, bine. Vă salută și Luciana. Poate într-o zi facem și ei un canal de YouTube. Poate o să vă filmeze Minecraft sau... Eu nu filmez Minecraft, asta e faza. Ei nu-i place Minecraft. M-am săturat de Minecraft. Săraca de ea a nebunit-o cineva. Da, bine, ne zic, papa, Na bine, pa, pa, lume, și vă salută și Luciana. Luciana, zi, papa, nu fi nesimțită. Pa.